Hei, sunt Corina Macrea, Health Coach și bine ai venit la Fit and Fresh Friday! În fiecare vineri îți aduc un material plin de inspirație și sfaturi practice pentru a-ți răspunde la întrebările despre un stil de viață sănătos pe termen lung. Hai să descoperim împreună cum să te simți perfect și plin de energie în propriul tău corp. Este momentul ideal să devii cea mai bună versiune a ta. Astăzi vorbim despre un lucru foarte important și anume mișcarea. Dacă ar fi o pilulă magică care ne-ar putea rezolva toate problemele de sănătate, cu siguranță și mișcarea ar fi un ingredient principal în această pilulă, sau de ce să nu fie pilula principală care ne rezolvă foarte multe probleme. Știu că uneori este greu să găsești timp pentru sport, este greu să găsești timp să ieși la o plimbare în aer liber, dar astăzi vreau să-ți arăt că nu trebuie să fie complicat. Nu ai nevoie de ore întregi la sală sau de antrenamente intense. Chiar și 10 minute pe zi pot face minuni pentru corpul și mintea ta. Pe lângă faptul că îți dă un boost de energie și te ajută să dormi mai bine, atenție, cei care nu dormiți bine, este clar că e momentul să vă apucați de mișcare, sportul îți va schimba cu siguranță viața și hai să vedem cum. În primul rând, inima ta când faci sport devine mai puternică. Gândește la sport ca la un antrenament pentru motorul corpului tău și anume inima. Atunci când faci mișcare, o ajuți să pompeze sângele mai eficient, ceea ce înseamnă nutrienți și oxigen transportați mai rapid către celule. De asemenea, circulația ta primește un upgrade. Nu doar că îți îmbunătățești circulația, dar pielea ta va arăta mai fresh pentru că sângele oxigenat îți hrănește tenul din interior, așa că o să poți spune cu siguranță la revedere unui ten tern. De asemenea, colesterolul bun crește și colesterolul rău scade. Ai colesterolul mărit și te întrebi ce să mănânci, ce să faci să-l scazi, înainte să te gândești la mâncare, te invit să te gândești la mișcare. Pentru că sportul are superputerea de a echilibra nivelul colesterolului și de a reduce riscul bolilor cardiovasculare. De asemenea, scade tensiunea arterială. O soluție supernaturală pentru menținerea unei tensiuni optime este sportul. Fiecare antrenament este ca un reset pentru sistemul tău circulator. Așa că nu neglija mișcarea. Sistemul circulator este principalul care se bucură de fiecare secundă de mișcare pe care o faci. Bineînțeles, după care digestia și metabolismul îți vor mulțumi pentru că ai ales să faci mișcare. Pentru că atunci când te miști, stimulezi intestinul să funcționeze mai bine și ajuți flora intestinală să fie echilibrată. Asta înseamnă că dacă ești o persoană balonată, cu digestie leneșă, constipată, cu siguranță mișcarea sau rutina sportivă zilnică te va ajuta. Pentru că metabolismul devine un arzător eficient de calorii. Chiar și după ce termini antrenamentul, corpul tău continuă să ardă calorii. Asta înseamnă că poți să mănânci mai echilibrat, fără să te stresezi la fiecare îmbucătură. Și mai pe românește și mai ușor spus, poți să mănânci fără sentimente de vină și rușine, pentru că ai făcut un deficit caloric atunci când te-ai mișcat. Bineînțeles, mușchii sunt și ei principalii beneficiari în urma mișcărilor, pentru că se tonifiază și corpul nostru devine mai puternic. Antrenamentele regulate ajută la menținerea masei musculare și îți oferă forță pentru fiecare activitate de zi cu zi. Dacă în tinerețe mă antrenam pentru a arăta într-un anumit fel, acum, la 43 de ani, pot recunoaște că mă antrenez pentru a fi funcțională și pentru a fi puternică pe un termen cât mai mare, pentru că
Degeaba ne focusăm doar pe longevitate și doar a avea ani mulți în viața asta dacă nu avem și o calitate a acestei vieți. Mișcarea nu ajută doar corpul. Mișcarea va ajuta și mintea să fie mai clară și mai focusată, pentru că se stimulează fluxul de sânge către creier, ceea ce înseamnă că memoria și concentrarea ta se îmbunătățesc. Așa că dacă ești în sesiune, dacă ești într-o perioadă în care ai foarte multe proiecte importante, o scurtă sesiune de exerciții fizice te poate ajuta să gândești mai limpede. De asemenea, am vorbit foarte mult despre detox în ultima vreme și acum că suntem în luna februarie, vine primăvara, vreau să spun că e momentul să nu uiți de emoțiile tale, iar sportul este cel mai bun detox emoțional. Ai avut o zi grea? În loc să te descarci pe telefon sau pe Netflix, încearcă o sesiune de mișcare. Corpul tău eliberează endorfine, hormonii fericirii și îți îmbunătățește starea de spirit instant. Automat îți crește și încrederea în tine când vezi cum corpul tău devine mai puternic și mai tonifiat, iar încrederea în sine vine efectiv la pachet cu aceste sesiuni de mișcare. Fiecare antrenament este o dovadă că poți mai mult și mai bine decât crezi tu. Sportul este practic elixirul tinereții, îți menține corpul activ, îți protejează creierul și îți îmbunătățește imunitatea. Practic, te ajută să îmbătrânești mai lent și mai frumos. Așa că dacă vrei să te simți mai energică, să îmbunătățești și sănătatea și să arăți mai bine, nu mai este timp să amâni. Începe să faci sport chiar de astăzi. Începe să faci mișcare chiar de astăzi. Și cumva vreau să te sfătuiesc să nu te forțezi foarte mult în sensul să te străduiești să ajungi la sală câte 5 zile pe săptămână, câte 2-3 ore pe zi. Nu despre asta este vorba. Mișcarea, la fel ca și mâncarea, nu trebuie să fie complicate. O mișcare poate să bifeze, de exemplu, o plimbare alertă de 10-20 de minute. De asemenea, o sesiune scurtă de stretching sau de yoga poate să intre la categoria mișcare. Un dans spontan pe melodia ta preferată în timp ce lucrezi poate să fie și asta o mișcare. Orice ai alege, nu contează, dar este important să te miști. Și mișcarea asta este de mai multe feluri. Există mișcare cu impact mai mare sau cu impact mai mic. Indiferent de zona în care ești și indiferent de momentul în care ești în viață, ceea ce vreau să spun este că poți să-ți optimizezi viața și poți să-ți optimizezi modul în care te miști. Așa că dacă ești la un nivel începător, pentru tine o plimbare zilnică poate să facă diferența. Dacă ești la un nivel mai avansat, poate că este momentul să-ți optimizezi antrenamentul prin a adăuga sau prin a schimba anumite exerciții în rutina ta de sport. Indiferent unde ești, dacă ți-a plăcut acest episod, te rog să-mi dai un subscribe pe YouTube și să mă urmărești pe social media. Îți aduc săptămânal sfaturi practice pentru un stil de viață sănătos. Și încă ceva, sper că nu ai uitat să descarci e-book-ul meu gratuit cu 15 rețete simple și delicioase. Dacă nu ai făcut acest lucru încă, o să-ți las un link în descrierea acestui videoclip unde poți descărca acest e-book care îți va da cu siguranță idei de mese sănătoase, simple și delicioase.